pasă pentru Antal. Antal centrează spre Didi. Gol! Gol Didi! 1-0 pentru Oțelul din minutul 34. Didi înscrie cu o execuție superbă. Al patrulea gol din acest sezon pentru Didi. Iată de ce, imediat după ce a preluat pe CFR Cluj, Ioan Andone spunea că este foarte interesat de situația din acest moment a lui Didi, pentru că îl consideră un jucător extrem de important din Liga 1. Iată-l pe Didi cum rea balonul cu capul de aproape de la marginea careului peste Tătărușanu. Este cu siguranță unul dintre cele mai frumoase goluri marcate în actuala etapă a Ligii 1. Să vedem acum replica Stelei. Roșabaștii sunt în atac. Tatu pasează spre Rusescu. A reușit să respingă Tănase. Un șut deviat. Tatu. Gol! Gol Tatu. 1-1. 1-1 între Oțelul și Steaua. Tatu tocmai pomenise de acest lucru. Nu mai marcase de foarte multă vreme în Liga 1, mai precis de pe 31 iulie 2011 din etapa a doua, când Steaua a învins la Constanța pe CS Mioveni cu scorul de 4-0. Tatu punctează, spuneam că etapa trecută a dat 3 pase decisive, acum reușește să înscrie brazilianul. Doi brazilieni au înscris golurile de până acum. Iată șutul lui Tănase, deviat, și Tatu a fost la locul potrivit. Steaua obține egalarea în confruntarea cu Oțelul. Tănase a încercat să șuteze, n-a fost vorba aici de o centrare. Mingea deviată de Sergiu Costin a ajuns la Tatu. Din minutul 5. Pârvulescu până la Chiricheș. Urceanu spre Iliev. Iliev a anticipat bine faptul că o să apară în acea zonă. Iorga o minge către Tatu. Tatu pasează pentru Mihai Costea. Mihai Costea! Mihai Costea! Gol! Gol! Steaua! 2-1 pentru roș-albaștri. Mihai Costea își face datoria de vârf și punctează pentru a 6-a oară în acest sezon. A fost inspirat Stoichiță când l-a trimis pe teren la pauză, dar să vedem reluările, pentru că un rol important, pe de o parte, în această fază l-a jucat Tatu, el a dat pasa decisivă, iar Mihai Costea putea să centreze, a trimis însă la colțul scurt, iar Grahovac nu s-a așteptat la acest lucru. Din minutul 67, Steaua conduce pe Oțelul Galați cu 2-1. Iată pasa lui Tatu și pătrunderea lui Mihai Costea. Grahovac era sigur că Mihai Costea va centra pentru Tatu, pe asta a mizat și nouarul Stelei și a trimis la colțul scurt. 2-1 pentru roș-albaștri, care reușesc să răstoarne rezultatul, la fel cum s-a întâmplat în meciul tur dintre cele două formații, meciul de la Buzău. Atunci Oțelul a avut 1-0 după o reușită a lui Punoșevaț. Steaua a întors meciul prin golurile marcate de Nicolici din penalti și Florin Costea. Mihai Costea, pentru că și-a scos tricoul, a văzut cartonașul galben.